Hei, salutare tuturor, eu sunt Gabi. Suntem aici pe un server privat, o să vă las link-ul în descriere, dacă vreți și voi. Și intrăm așa, scuze că sunt ambulansă de la un prieten. De goar, nu mai așa. Aici uitați-vă. Am dat bottle. Lasă așa. Intrăm și la un bottle aici. Princess. Mergem pe un main aici. Metri de 3. Mă bat, nu. Acum am și un server nou, dar o să fac mâine un episod cu el. Nu astăzi. O să fac mâine, dar sunt rele videouri. Nu știu de ce sunt așa. Și acum trebuie să ies. Hai că revin. Am intrat aici din nou, așteptat să încarce. Nu știu de astea. Așa, deschidem acest de astea. Nu trebuie. Două legendare. N-ai de aici. El avea numai plus 5. Vă dați seama cât a deschis lava. E bine. And you're fucking me. Scuzită. Săpatul. Hai, pa băieți, cam ne vedem în episod, am vrut să vă arăt serverul. Hai! Să înțeleg, pa!